O româncă în Antarctica. Ți-a fost frig? Nu e chiar atât de frig în timpul verii australe, deși Antarctica este cel mai friguros loc de pe pământ. Daniela este cercetătoare la IFIN HH. La doctorat a studiat că s-au topit ghețarii, care erau acum 24.000 de ani în făgăraș. Cum ți-ai dat seama? Odată ce ghețarii se topesc, ei expun formele de relief glaciare la radiația cosmică. În aceste forme de relief expuse, raportul dintre izotopul de beriliu 10 și cel stabil, beriliu 9, este afectat de radiație. El crește proporțional cu timpul trecut de la topirea ghețarului. Asta e știință. Daniela s-a întors recent din Antarctica. I-a stat 48 de zile la stația bulgară St. Climent Ohridski. Ce ai căutat acolo? Vreau să folosesc aceeași metodă pentru a afla mai precis de câte mii de ani în urmă s-au topit ghețarii de pe insula Livingstone. Probele vin și ele peste o lună și jumătate cu vaporul. Apoi vor fi analizate în laboratoare de la IFIN HH pentru a afla cu precizie raportul dintre izotopii de beriliu. Cu ce ne ajută asta, Daniela? Pământul este sensibil la schimbările climatice. Încercăm să înțelegem mai bine ciclicitatea climatică și implicațiile acestuia. Și din Antarctica, cu ce sentiment ai venit? Cu un sentiment de încredere că se poate da un restart cercetării antarctice din partea cercetătorilor români. Ți-a plăcut acest format de video? Scrie în comentarii.